Numele meu este Elena. Timp de 32 de ani am crezut că știu cine sunt. Am crezut că familia mea este fundația pe care îmi construiesc viața, că mama și tata sunt acei oameni care m-au adus pe lume și m-au crescut cu dragoste necondiționată. Dar într-o dimineață obișnuită de aprilie, când cerul era senin și păsările cântau la fereastră, am descoperit un secret ascuns care mi-a sfărâmat întreaga existență. Și de atunci, viața mea nu a mai fost niciodată la fel. Totul a început când căutam niște documente vechi pentru mama, care avea nevoie de o factură din anii 90. M-a trimis la pod, în acel spațiu întunecos și plin de praful timpului, unde cutiile și lăzile așteaptă să fie uitate pentru totdeauna. Mă mișcam printre bagajele murdare, strănutând din sauza prafului care plutea în razele slabe de lumină. Mâinile mele tremurau ușor, nu de frig, ci de ceva ce nu puteam explica atunci. Era ca și cum subconștientul meu știa că acel moment va schimba totul. Am găsit cutia în colțul cel mai întunecat, ascunsă sub niște pături vechi și o valiză zdrobită. Era o cutie simplă de carton legată cu o panglică albastră decolorată. Ceva în mine m-a împins să o deschid, deși știam că nu ar trebui. Înăuntru erau scrisori, fotografii, acte. Și acolo, în mijlocul lor, am găsit certificatul meu de naștere. Dar nu era cel pe care îl știam, era altul, cu alte nume, cu altă dată, cu altă poveste. Mâinile îmi tremurau atât de tare încât hârtia șușotea în palmele mele transpirate. Inima îmi bătea cu putere în piept, fiecare bătaie era un ciocan care îmi zdrobea coastele. Simțeam cum aerul din pod devine greu, opresiv, sufocant. Încercam să citesc din nou, să înțeleg, dar cuvintele dansau în fața ochilor. Mamă biologică, Maria Ionescu, tată biologic, necunoscut. Datele nu se potrivesc, numele nu se potrivesc, eu nu mă potrivesc. Am coborât de la pod cu cutia în brațe, simțindu-mă ca o fantomă care plutește prin casa copilăriei. Fiecare scară scârția sub pașii mei, fiecare tablou de pe perete părea să mă privească acuzator. Am intrat în bucătărie unde mama pregătea prânzul. Mirosul de supă de pui, atât de familiar și reconfortant altădată, acum îmi provoca greață. Ea s-a întors spre mine cu un zâmbet pe buze, dar zâmbetul acela s-a șters instant când a văzut cutia și expresia de pe fața mea. "Ce ai acolo?" a întrebat ea și vocea ei avea deja acea tremurare pe care o recunoști când cineva știe că secretul lor a fost descoperit. Nu am putut să vorbesc. Am pus cutia pe masă și am scos certificatul, el am arătat, fără să spun nimic. Tăcerea care a urmat a fost cea mai grea tăcere din viața mea. Mama a înghețat, culoarea i-a dispărut din față, mâinile ei, acele mâini care mă mângâiaseră când eram copil, au început să tremure violent. "Elena", a șoptit ea și în acel șoaptă era toată durerea lumii. "Cine sunt eu?" am reușit să întreb și vocea mea suna străin, distantă, parcă aparținea altcuiva. "Cine sunt eu, cu adevărat?" Mama a început să plângă. Lacrimile îi curgeau pe față, lăsând urme strălucitoare pe obrajii ei obosiți. A încercat să se apropie de mine, dar eu am făcut un pas înapoi. Nu puteam să o las să mă atingă. Nu atunci, nu în acel moment când întreaga mea lume se prăbușea. "Te rog, lasă-mă să-ți explic", a spus ea printre suspine. "Explică ce? Că întreaga mea viață a fost o minciună? Că eu nu sunt cine credeam că sunt?" Tata a intrat în bucătărie, alarmat de vocile noastre. Când a văzut scena, a înțeles imediat. Și-a lăsat capul în jos, umerii i s-au lăsat și în acel moment părea mai bătrân cu 10 de ani. "Știa și el", am șoptit, și asta m-a rănit și mai mult. Amândoi știau, amândoi m-au mințit toată viața. Înainte să continui, lasă un comentariu. De unde ne urmărești și ce oră este acolo? Mi-ar plăcea să știu cât de departe ajunge această poveste. Povestea lor a ieșit la ivează în acea zi, frântă, dureroasă, plină de lacrimi și regrete. Mama, sau femeia pe care o numisem mamă toată viața, mi-a spus că nu puteau avea copii. Au încercat ani de zile, au făcut toate tratamentele posibile, dar nimic nu funcționa. Durerea lor era atât de mare, golul pe care îl simțeau era atât de adânc, încât atunci când s-a ivit oportunitatea de a mă adopta, au făcut-o în secret. Maria Ionescu era o rudă îndepărtată, o tânără necăsătorită care rămăsese însărcinată la 17 ani. Familia ei o respinsese și ea nu avea unde să meargă, nicio modalitate de a crește un copil. Așa că au ajuns la o înțelegere. Ei îi vor deveni părinți. Iar ea va dispărea din viața mea pentru totdeauna. "Voiam să-ți spunem", șoptea mama printre lacrimi. "De atâtea ori am vrut să-ți spunem, dar timpul trecea și tu erai atât de fericită și noi te iubeam atât de mult. Am continuat să amânăm, până când amânarea a devenit singura noastră realitate." "Unde este ea?" am întrebat. "Unde este Maria Ionescu?"
Tăcere. O tăcere care spunea mai mult decât orice cuvinte. A murit, a spus tata în cele din urmă, vocea lui scăzută și plină de durere. Acum 3 ani. Cancer. Nu a vrut niciodată să te cunoască. A spus că așa este mai bine pentru tine. Am simțit cum podeaua se clatină sub picioarele mele. Mama mea biologică murise și eu nici măcar nu am avut șansa să o întâlnesc, să-i pun întrebările care mi-ardeau în suflet, să înțeleg de ce m-a părăsit, să știu dacă a regretat vreodată. Și tatăl meu? Am întrebat, deși știam deja răspunsul. Nu știm cine a fost. Maria nu a vrut niciodată să spună. Am plecat din acea bucătărie simțindu-mă ca o străină. Casa în care crescusem, camera în care dormisem toți acești ani, fotografiile de pe pereți, totul părea să aparțină altcuiva. Priveam imaginile cu mine ca și copil, ziua de Crăciun când primisem bicicleta roșie, prima zi de școală când țineam mâna tatei, vacanțele la mare cu mama și mă întrebam dacă eram eu într-adevăr în acele fotografii sau dacă era o altă fată, o fată care credea că știe cine este. Săptămânile care au urmat au fost cele mai grele din viața mea. Nu puteam să-i privesc în ochi fără să simt o durere ascuțită în piept. Fiecare te iubesc suna fals, fiecare încercare de apropiere părea o nouă minciună. Mâncam în tăcere, vorbeam în monosilabe, trăiam sub același acoperiș, dar eram mai departe ca niciodată. Nopțile erau cele mai cumplite. Stăteam în pat, privind tavanul, întrebându-mă cine sunt eu cu adevărat. Îmi revizuiam fiecare amintire prin această nouă lentilă a adevărului. Acea dată când mama plângea în camera ei și nu voia să-mi spună de ce. Conversația dintre părinți pe care am auzit-o din întâmplare, când vorbeau despre secret și când va fi pregătită să știe. Privirea ciudată a bunicii când spunea că semăn cu ea, acum înțelegeam că vorbea despre Maria. Am început să investighez. Am căutat prin toate cutiile de la pod, prin toate sertarele din casă. Am găsit mai multe scrisori de la Maria scrise înainte să mă nască. În ele vorbea despre decizia ei, despre durerea de a mă părăsi, despre speranța că voi avea o viață mai bună decât cea pe care ea mi-o putea oferi. Îmi plac cafeaua dimineața și apusurile, scria ea într-o scrisoare. Îmi place să cânt, deși nu am voce prea bună. Sper că tu vei moșteni părți bune din mine, nu doar neliniștea și teama care mă definesc acum. Citind acele cuvinte, am simțit pentru prima dată o conexiune cu această femeie pe care nu am cunoscut-o niciodată. Și eu iubesc cafeaua dimineața, și eu îmi place să cânt sub duș, deși nu am voce. Și eu am acea neliniște în suflet, acel sentiment că nu aparțin nicăieri cu adevărat. Am căutat-o pe internet, Maria Ionescu. Am găsit o imagine veche, o fotografie de la o nuntă. Era tânără, poate 20 și ceva de ani. Avea părul meu castaniu, ochii mei verzi, zâmbetul meu. Era ca și cum m-aș fi uitat în oglindă și aș fi văzut o versiune mai tânără a mea. Am plâns atunci, plâns pentru femeia pe care nu am cunoscut-o, pentru mama care m-a purtat 9 luni și apoi m-a lăsat să plec, pentru toate conversațiile pe care nu le vom avea niciodată. Relația mea cu părinții mei adoptivi, pentru că acum așa începusem să mă gândesc la ei, devenise toxică. Fiecare încercare a lor de a repara lucrurile părea să le facă mai rău. Mama încerca să gătească preparatele mele preferate, dar nu puteam să mănânc. Tata încerca să vorbească despre vremea bună din trecut, dar nu puteam să ascult. Totul era prea dureros, prea confuz, prea fals. Elena, te rog, îmi zicea mama într-o seară, când tensiunea era atât de mare încât aerul părea să vibreze de durere. Suntem familia ta, poate nu te-am adus pe lume, dar te-am crescut, te-am iubit fiecare zi. Asta contează, nu? Dar pentru mine în acel moment nu conta. Singura care conta era minciuna, trădarea, viața pe care o trăisem bazată pe o poveste falsă. Am început să-mi petrec din ce în ce mai mult timp de casă. Mă plimbam prin oraș, ședeam în parcuri, beam cafeaua în cafenele străine unde nimeni nu mă cunoștea. Încercam să găsesc cine sunt eu, dincolo de eticheta de fiică adoptivă. Dincolo de familia care m-a mințit. Într-o zi, în timp ce căutam informații despre Maria, am găsit mormântul ei. Era într-un cimitir mic la marginea orașului. Am mers acolo într-o dimineață ploioasă de mai. Piatra funerară era simplă. Maria Ionescu, 1975-2022, requiescat in pace.
M-am așezat pe iarbă umedă lângă mormântul ei și am plâns. Am plâns pentru ea, pentru mine, pentru toți anii pierduți. Am vorbit cu ea, deși știam că nu mă poate auzi. I-am spus despre viața mea, despre părinții adoptivi, despre durerea de a descoperi adevărul prea târziu. De ce nu ai vrut să mă cunoști? Am întrebat piatra rece. De ce ai ales să dispar complet din viața mea? Desigur, nu am răspuns, doar vântul care șuiera printre copaci și ploaia care cădea încet pe pietrele reci. Când am ajuns acasă, udă și tremurând de frig, mama era în living. M-a privit cu ochii roșii și umflați, era clar că plânsese și ea. Am fost la mormântul ei, am spus, și era prima dată în săptămâni când începeam o conversație cu ea. Mama a înghițit greu. Cum te simți? Nu știu, am răspuns sincer. Nu știu cum ar trebui să mă simt. Nu știu cine sunt. Nu știu la ce să mă aștept de la viață când totul pe care l-am știut vreodată este o minciună. Nu totul a fost o minciună, Elena, a spus mama, și vocea ei era atât de tristă încât aproape m-a făcut să plâng din nou. Dragostea noastră pentru tine nu a fost niciodată o minciună. Frica noastră când erai bolnavă nu a fost o minciună. Bucuria noastră la fiecare realizare a ta nu a fost o minciună. Da, am greșit, nespunându-ți adevărul, dar am fost părinții tăi în toate sensurile care contează. Poate că avea dreptate. Poate că nu. Nu știam ce să cred. Tot ce știam era că eram obosită de durere, de mânie, de confuzie. Lunile au trecut și rana s-a vindecat încet, nu complet, niciodată complet, dar destul cât să pot respira fără să simt o greutate pe piept. Am început să accept realitatea. Maria Ionescu m-a adus pe lume, dar femeia care m-a crescut, care a stat lângă mine când eram bolnavă, care m-a învățat să merg și să vorbesc, care m-a ajutat cu temele și care a plâns la absolvirea mea, ea este mama mea în moduri pe care genetica nu le poate defini. Am început să vorbesc din nou cu părinții mei. Nu era ușor, fiecare conversație era încă plină de nesiguranță și durere, dar încercam și ei încercau. Încet, încet am reconstruit ceea ce se spărsese. Într-o seară, după o cină în care am reușit să râdem împreună pentru prima dată în luni de zile, mama mi-a dat o cutie mică. Ce este?" am întrebat. Deschide-o," a spus ea cu blândețe. În cutie era un lănțișor delicat, cu un medalion în formă de inimă. L-am deschis și înăuntru erau două fotografii minuscule, una cu mine ca bebeluș și una cu Maria Ionescu. A lăsat asta pentru tine," a spus mama, împreună cu o scrisoare pe care trebuia să o primești când vei împlini 18 ani. Dar nu am avut curajul să ți-o dăm atunci. Am fost lași. Îmi pare atât de rău." Am luat cutia și am plâns. Nu de durere de data aceasta, ci de recunoștință amestecată cu tristețe. În acea clipă am înțeles că și ei au suferit, că secretul acesta i-a apăsat la fel de mult ca pe mine, poate chiar mai mult, pentru că l-au purtat timp de 32 de ani. Am citit scrisoarea în camera mea, în liniște. Maria îmi scria despre decizia ei, despre iubirea pe care a simțit-o pentru mine chiar și înainte să mă nască, despre speranța că voi avea o viață frumoasă. Nu te-am părăsit pentru că nu te iubeam, scria ea, te-am părăsit exact pentru că te iubeam. Știam că ei îți vor putea oferi tot ce eu nu puteam, un cămin stabil, o familie iubitoare, oportunități pe care eu nu ți le puteam da niciodată. Dacă citești asta, înseamnă că ai crescut și ai devenit femeia pe care am visat că vei fi. Sunt mândră de tine, chiar dacă nu am dreptul să fiu. Am plâns citind acele cuvinte. Am plâns pentru Maria, care a făcut cea mai grea alegere pe care o poate face o mamă. Am plâns pentru părinții mei, care m-au iubit atât de mult încât au trăit cu frica că adevărul mă va pierde. Și am plâns pentru mine, pentru copila care a crescut fără să știe, pentru femeia care acum trebuia să-și reconstruiască identitatea. Procesul de vindecare a fost lung și dureros. Am mers la terapie, unde am învățat să procesez trauma și să înțeleg că identitatea mea nu este definită doar de originile mele biologice. Am învățat că familia nu înseamnă doar sânge, ci dragoste, dedicare, prezență. Am început să îmi reconstruiesc relația cu părinții mei. Nu era același lucru ca înainte, nu putea fi niciodată la fel, dar era ceva nou, ceva mai profund poate. Era o relație construită pe adevăr acum, nu pe secrete. Vorbim despre Maria, despre temerile lor, despre alegerile pe care le-au făcut. Nu mai există subiecte tabu între noi. Am descoperit că am o jumătate de soră din partea Mariei, o fată pe nume Andra, cu 7 ani mai tânără decât mine, rezultatul altei relații a Mariei din anii mai târzii.
Ne-am întâlnit într-o cafenea, amândouă nervoase și nesigure. Când am văzut-o, am văzut Maria în ea, am văzut trăsături care sunt și în mine. Am plâns amândouă și apoi am râs de cât de absurd era totul. Am avut mereu senzația că îmi lipsește ceva, mi-a spus Andra. Mama vorbea uneori despre tine, mai ales spre sfârșitul vieții. Regreta că nu te-a cunoscut niciodată. Și eu regret asta, am răspuns, dar poate că astfel trebuia să fie, poate că așa era destinul nostru. Andra și cu mine am devenit apropiate. Nu suntem surori în sensul tradițional, am crescut separate, în lumi complet diferite, dar avem o legătură specială. Ea îmi povestește despre Maria, despre cum era ca mamă în ultimii ei ani, despre bătăliile ei cu depresia și boala. Eu îi povestesc despre familia mea adoptivă, despre copilăria mea fericită, despre secretul care aproape ne-a distrus pe toți. Viața mea s-a schimbat în moduri pe care nu le-aș fi imaginat niciodată. Am renunțat la jobul meu în marketing și am început să lucrez ca voluntar la un centru pentru mame tinere, ajutându-le pe cele care se confruntă cu decizii grele, similare cu cea a Mariei. Vreau să le arăt că există opțiuni, că există speranță, că oricare ar fi alegerea lor, vor putea trăi cu ea. Într-o zi, o tânără de 17 ani, însărcinată și înspăimântată, a venit la centru. Plângea atât de tare încât abia putea vorbi. "Nu știu ce să fac," șopta ea. "Familia mă urăște, iubitul m-a părăsit, nu am bani, nu am nimic." M-am așezat lângă ea și i-am luat mâna. "Hai să vorbim despre toate opțiunile tale," i-am spus, "și indiferent ce vei alege, nu ești singură." I-am povestit povestea mea, despre Maria, despre părinții mei adoptivi, despre durerea descoperirii, dar și despre vindecarea care a urmat. Adopția poate fi un act de iubire extraordinar, i-am spus, dar trebuie făcută corect, cu onestitate și deschidere. Copilul trebuie să știe adevărul de la început, să crească știind povestea lui completă. Lucrul cu aceste mame tinere m-a vindecat într-un mod pe care terapia nu a putut. Fiecare poveste pe care o ascultam, fiecare decizie pe care o făceau, m-a ajutat să înțeleg mai bine propria mea poveste. Începeam să văd lucrurile din perspectiva Mariei, să înțeleg durerea și dragostea care au stat la baza deciziei ei. Pe măsură ce lunile treceau, am realizat ceva fundamental. Nu sunt definită de secretul care aproape ne-a distrus viața. Sunt definită de modul în care am ales să răspund la adevăr. Sunt definită de curajul de a ierta, de puterea de a reconstrui, de capacitatea de a transforma durerea în compasiune. Într-o seară de toamnă, când frunzele căzeau ca niște lacrimi aurii, am organizat o cină specială. I-am invitat pe părinții mei și pe Andra. Am gătit rețete pe care Maria le făcea, Andra mi-a învățat și am pus pe masă fotografii cu toți. Era ciudat și frumos în același timp, o fuziune de două lumi care nu ar fi trebuit să se întâlnească, dar care acum se împletesc în povestea mea. "Vreau să fac un toast," am spus, ridicând un paharul. "Pentru Maria, care a avut curajul să-și iubească copilul suficient cât să-l lase să aibă o viață mai bună. Pentru părinții mei, care au avut suficientă dragoste să crească un copil care nu era al lor biologic, ca și cum ar fi fost. Și pentru noi toți, care am învățat că familia este mai mult decât ADN, este alegere, este prezență, este iubire, chiar și când totul pare imposibil." Am plâns cu toți în seara aceea, dar erau lacrimi de vindecare, de acceptare, de speranță. Relația mea cu părinții s-a transformat. Nu mai suntem naivi unul față de celălalt. Știm că suntem imperfecți, că am greșit, că am suferit. Dar tocmai această conștientizare ne-a făcut să ne apropiem într-un mod mai autentic. Mama nu mai trebuie să se prefacă că e perfectă. Tata nu mai trebuie să poarte în singurătate povara secretului. Și eu nu mai trebuie să trăiesc într-o iluzie. Am început să scriu despre experiența mea. Un blog la început, unde împărtășeam gândurile și sentimentele mele. Apoi articole pentru reviste despre adopție, despre importanța adevărului, despre complexitatea identității. Poveștile mele au rezonat cu atât de mulți oameni, copii adoptați care își căutau rădăcinile, părinți adoptivi care se luptau cu când și cum să spună adevărul, mame biologice care trăiau cu regretul sau pacea deciziilor lor. O femeie mi-a scris: "Poveștile tale m-au ajutat să am curajul să-i spun fiicei mele de 9 ani că este adoptată. Am făcut-o cu dragoste, cu onestitate și, deși a plâns, mi-a mulțumit că i-am spus. Acum construim o relație nouă, bazată pe adevăr." Un bărbat mi-a scris:
Am fost adoptat și părinții mei nu mi-au spus niciodată. Am descoperit la 40 de ani, prin accident, ca tine. Povestea ta m-a făcut să înțeleg că pot ierta, că pot merge mai departe. Fiecare mesaj era o confirmare că durerea mea nu a fost în zadar, că pot transforma cel mai dureros moment al vieții mele într-o forță de bine pentru alții. Am vizitat mormântul Mariei din ce în ce mai des. Nu mai plâng când merg acolo, vorbesc cu ea, îi povestesc despre viața mea, despre cum am transformat moștenirea ei într-o misiune. Îi spun despre Andra, despre cum suntem ca surori acum. Îi mulțumesc pentru decizia ei, pentru că fără ea nu aș fi avut copilăria pe care am avut-o. Și într-o zi ceva miraculos s-a întâmplat. Am primit un e-mail de la o femeie pe nume Gabriela. Nu știu dacă ești persoana potrivită, scria ea, dar am văzut poza ta pe blog și seamănă atât de mult cu fratele meu decedat. Te-ai născut în 1992? Inima mi-a început să bată cu putere. Da, am răspuns. De ce întrebi? Fratele meu a avut o relație scurtă cu o fată pe nume Maria Ionescu în 1991. A murit într-un accident de mașină înainte să știe că ea era însărcinată. Familia mea a aflat mai târziu, dar Maria dispăruse. Am căutat-o ani de zile, dar nu am găsit-o niciodată. Când am văzut fotografiile tale, ochii tăi sunt exact ca ai lui. Am plâns citind e-mailul. Tatăl meu biologic nu m-a abandonat. Nu știa că există. Ar fi vrut să mă cunoască, dar destinul a decis altfel. Am întâlnit-o pe Gabriela și familia ei. Era un sentiment straniu și minunat în același timp. Aveau fotografii cu tatăl meu biologic, Andrei se numea. Era tânăr, 22 de ani când a murit, cu visuri mari și un zâmbet cald. Și, într-adevăr, aveam ochii lui, forma feței lui. Era un băiat bun, îmi povestea Gabriela. Iubea muzica, vocea lui umplea casa când cânta și era atât de responsabil. Dacă ar fi știut de tine, nu te-ar fi părăsit niciodată. Am plâns pentru tatăl pe care nu l-am cunoscut, pentru viața care ar fi putut fi, pentru toate conversațiile pe care nu le vom avea niciodată. Dar am plâns și de recunoștință, pentru că acum știam întreaga poveste, pentru că misterul fusese în sfârșit rezolvat. Familia Andrei m-a primit cu brațele deschise. Am bunici noi acum, mătuși, veri. Este copleșitor și minunat în același timp. Nu înlocuiesc familia care m-a crescut, dar adaugă noi straturi la cine sunt eu. Bunica mea biologică, o femeie blândă cu părul alb și ochii plini de înțelepciune, m-a îmbrățișat strâns când ne-am întâlnit. Am visat la tine, mi-a șoptit. Am visat că undeva în lume este nepoata mea pe care nu o cunosc și acum ești aici. Andrei ar fi fost atât de mândru. Tu te-ai născut din durere și pierdere, mi-a spus ea într-o zi când beam ceai în grădina ei. Maria te-a purtat în vreme ce suferea pierderea dragostei ei. Noi te-am căutat în vreme ce sufeream pierderea lui Andrei. Dar privește-te acum, ești puternică, ești plină de compasiune, transformi durerea în speranță pentru alții, ești moștenirea vie a iubirii lor. Cuvintele ei m-au atins profund. Am realizat că toată durerea, toată confuzia, toate lacrimile au fost parte dintr-o călătorie spre a deveni cine sunt astăzi. Nu sunt doar Elena, fiica adoptivă, nu sunt doar fiica Mariei, nu sunt doar nepoata lui Andrei, sunt toate acestea și mai mult. Sunt propria mea persoană cu propria mea poveste unică și complexă. Am organizat o întâlnire între toate familiile mele, părinții care m-au crescut, familia biologică a tatălui meu, Andra. Era haotic și frumos, dureros și vindecător în același timp. Am pus pe masă fotografii din toate epocile vieții mele, fotografii cu Maria, cu Andrei, cu toți care au făcut parte din povestea mea, chiar și în absența lor. Privind în urmă, am spus în acea seară memorabilă, realizez că secretul, care aproape m-a distrus, a devenit cel mai mare darul meu. M-a forțat să mă confrunt cu cine sunt cu adevărat, dincolo de ceea ce credeam că știu. M-a învățat că identitatea nu este ceva fix, ci ceva fluid și complex. M-a învățat că dragostea vine în multe forme și că familia poate fi construită în moduri pe care nu le înțelegem până nu suntem forțați să le trăim. Tata, părintele care m-a crescut, a plâns în acea seară. Ne-am temut atât de mult că te vom pierde dacă vei afla adevărul, a spus el, dar acum înțeleg că te-am fi pierdut cu adevărat dacă am fi continuat să mințim. Adevărul te-a eliberat, chiar dacă a fost dureros.
Are dreptate, adevărul m-a eliberat. Nu a fost o eliberare ușoară sau rapidă, a fost ca și cum ai învăța să respiri din nou, ca și cum ai învăța să mergi după ce ai fost imobilizat ani de zile. Dar odată ce ai învățat, odată ce ai acceptat, devii mai puternic decât ai fost vreodată. Am început să țin prelegeri despre adopție, despre importanța transparenței, despre cum secretele familiale pot cauza rane profunde, chiar și când sunt păstrate cu cele mai bune intenții. Vorbesc în fața asistenților sociali, a părinților adoptivi, a psihologilor. Povestea mea devine un instrument de educare, de schimbare. O zi, o avocată specializată în adopții m-a contactat. Vreau să colaborăm, mi-a spus, să creăm un protocol nou pentru adopții, unul care pune adevărul și transparența în centru. Copiii merită să știe de unde vin, chiar dacă adevărul este complicat. Am acceptat fără ezitare. Am început să lucrez la un program care îi ajută pe părinții adoptivi să navigheze conversațiile grele despre origini, care îi pregătește pe copii să înțeleagă poveștile lor complexe, care promovează onestitatea de la început. Prima familie care a folosit programul nostru m-a invitat la o sesiune. Părinții adoptivi îi spuneau fiicei lor de 5 ani povestea adopției ei. Te-am ales pe tine, îi spuneau ei. Mama ta biologică te-a iubit atât de mult încât a vrut să ai cea mai bună viață posibilă. Și noi te-am iubit din momentul în care te-am văzut. Ești special pentru că ești iubită de atât de mulți oameni. Fetița a ascultat cu atenție, apoi a întrebat. Și voi fi întotdeauna fetița voastră? Întotdeauna, au răspuns ei cu lacrimi în ochi. Nimic nu va schimba asta. Am plâns văzând scena aceea. Am plâns pentru fetița aceea care va crește știind adevărul, care nu va trebui să treacă prin șocul și durerea pe care le-am trăit eu. Am plâns pentru că am văzut viitorul, un viitor în care copiii adoptați cresc în adevăr și dragoste, nu în secrete și teamă. Relația mea cu mama, femeia care m-a crescut, s-a aprofundat într-un mod pe care nu l-aș fi crezut posibil. Acum, când nu mai există secrete între noi, când totul este pe față, putem vorbi despre orice. Îmi povestește despre anii de infertilitate, despre cum fiecare lună, când nu rămânea însărcinată, era o nouă moarte a speranței. Despre cum a văzut prima dată un bebeluș de 3 luni și cum inima ei s-a umplut de o dragoste pe care nu o mai experimentase niciodată. Când te-am luat în brațe prima dată, îmi spune ea, am știut că ești fiica mea, nu biologică, dar în toate celelalte moduri care contează. Am simțit o conexiune atât de puternică încât mi-a tăiat respirația și am promis în acea clipă că voi fi cea mai bună mamă pe care o pot fi. Și ai fost, îi spun eu, și de data asta o spun cu toată inima. Ai fost mama mea când am avut nevoie de una. Faptul că nu am împărtășit ADN nu a făcut niciodată dragostea ta mai puțin reală sau mai puțin importantă. Învățăm amândouă să acceptăm complexitatea situației noastre. Ea nu mai trebuie să fie singura mea mamă pentru a fi importantă. Eu nu trebuie să o aleg pe ea în detrimentul memoriei Mariei sau invers. Pot să le onorez pe amândouă pentru rolurile diferite pe care le-au jucat în viața mea. Am început o tradiție nouă. În ziua nașterii mele, mergem împreună la mormântul Mariei. Eu, părinții care m-au crescut, Andra și uneori familia biologică a tatălui meu. Punem flori, povestim despre anul care a trecut, împărtășim cum povestea continuă să evolueze. Este ciudat și frumos în același timp. Moartea Mariei nu mai este doar o pierdere, este și o preludiu la ceva nou, la o familie extinsă și neconvențională care s-a format din fragmentele trecutului. Am scris o carte despre experiența mea, Secrete și adevăruri, călătoria mea de la minciună la vindecare, s-a numit. A devenit un bestseller în România și apoi a fost tradusă în alte limbi. Primesc zilnic mesaje de la oameni care se regăsesc în povestea mea, care plâng citind-o, care își găsesc curajul să se confrunte cu propriile lor adevăruri ascunse. O femeie mi-a scris: am citit cartea ta și m-am hotărât să le spun copiilor mei adevărul despre tatăl lor biologic. Era greu, dar necesar. Mulțumesc că ai avut curajul să împărtășești durerea ta. M-ai salvat de la a repeta aceleași greșeli. Un bărbat mi-a scris: sunt tată adoptiv și mereu m-am temut de momentul când va trebui să-i spun fiicei mele adevărul. Cartea ta mi-a arătat că adevărul, oricât de dureros, este întotdeauna mai bun decât minciuna. Fiecare mesaj îmi confirmă că durerea mea a avut un scop, că secretul care aproape mi-a distrus viața a devenit instrumentul prin care pot să-i ajut pe alții să evite aceeași suferință. Într-o zi, navigând prin mesajele pe care le primisem,
Am găsit unul care mi-a tăiat respirația. Era de la o femeie care lucra la azilul unde Maria stătuse în ultimele luni de viață. Maria vorbea despre tine, scria femeia. Nu știa că tu nu știai adevărul. Credea că părinții tăi ți-au spus când erai mică. În ultimele ei zile, singurul ei regret era că nu a avut curajul să te contacteze, să te vadă măcar o dată. Dar se temea că vei fi furioasă pe ea pentru că te-a părăsit. Elena mea, spunea ea, cât de frumoasă trebuie să fie acum, cât de mult aș vrea să o văd măcar o dată. Am păstrat ceva pentru tine, dacă ești cu adevărat Elena. O cutie pe care mi-a dat-o să ți-o predau dacă te voi găsi vreodată. Inima îmi bătea nebunește când am citit acele cuvinte. Maria lăsase ceva pentru mine. Maria gândise la mine până în ultimele ei zile. Am mers să întâlnesc femeia, o asistentă medicală blândă pe nume Ioana. Când mi-a dat cutia, o cutie simplă de lemn, sculptată cu flori, mâinile-mi tremurau. Înăuntru era un jurnal, jurnalul Mariei din ultimele luni de viață. Am deschis prima pagină și am văzut scrisul ei tremurat de boală. Dragă Elena, începea prima intrare. Nu știu dacă vei citi vreodată aceste cuvinte, dar am nevoie să le scriu. Am nevoie să-ți spun tot ce nu am avut curajul să-ți spun în viață. Am citit jurnalul de-a lungul unei singure nopți, lacrimile curgându-mi pe față. Maria scrisese despre ziua în care m-am născut, despre cum a plâns când m-a văzut prima dată, despre cum fiecare fibră din corpul ei striga să mă păstreze, dar mintea ei știa că trebuie să mă lase să plece. Te-am ținut în brațe doar 3 zile, scria ea. 3 zile în care am memorat fiecare detaliu, mirosul tău, sunetul mic pe care îl făceai când dormeai, cum îți tremurau ploapele când visai. Când a venit momentul să te predau, am simțit că îmi smulg inima din piept, dar am știut că fac ce trebuie pentru tine. Scria despre cum gândea la mine în fiecare zi, cum se întreba, cum arăt, ce fac, dacă sunt fericită, cum urmărea de la distanță, printr-un prieten comun, poveștile despre fetița adoptată de familia X, care merge excelent la școală, care este fericită și iubită. Cel mai mare regret al meu, scria ea în una din ultimele intrări, nu este că te-am dat spre adopție. Știu că a fost decizia corectă. Regretul meu este că nu am avut curajul să te cunosc, să-ți văd fața, să-ți aud vocea. Dar mă temeam că vei fi furioasă pe mine, că vei avea întrebări la care nu am răspunsuri, că voi distruge pacea pe care ai găsit-o. Așa că am rămas în umbră, iubindu-te de la distanță, mândră de femeia pe care ai devenit. Am plâns citind acele cuvinte. Am plâns pentru toate șansele ratate, pentru toate conversațiile pe care nu le vom avea niciodată, pentru dragostea care a existat, dar nu a putut fi exprimată. Dar în aceeași clipă am simțit o pace pe care nu o mai experimentasem. Acum știam tot. Știam că Maria nu m-a părăsit din lipsă de dragoste, ci din prea multă dragoste. Știam că Andrei ar fi vrut să mă cunoască dacă destinul ar fi permis. Știam că părinții mei adoptivi au păstrat secretul din teamă, nu din răutate. Toată povestea, în toată complexitatea ei dureroasă și frumoasă, era acum clară. Am pus jurnalul în cutia mea de comori, lângă scrisoarea inițială a Mariei, lângă fotografiile cu Andrei, lângă medalionul pe care mama mi l-a dat. Toate aceste piese împreună formează mozaicul identității mele. Într-o zi, în timp ce țineam o prelegere la o conferință despre adopție, o tânără femeie a ridicat mâna. Cum ai găsit puterea să ierți?" m-a întrebat. Eu sunt furioasă pe părinții mei biologici pentru că m-au abandonat. Cum ai trecut peste mânie?" Am privit-o lung, văzând în ochii ei durerea pe care o știam atât de bine. Nu am iertat dintr-o dată, i-am răspuns sincer. A fost un proces lung, dureros, cu pași înainte și înapoi. Dar în cele din urmă am înțeles că a păstra furia era ca și cum aș fi băut o travă și aș fi așteptat ca altcineva să moară. Furia mă rănea pe mine, nu pe ei, așa că am ales să iert nu pentru ei, ci pentru mine, pentru a putea trăi în pace, pentru a putea merge mai departe, pentru a putea transforma durerea în ceva pozitiv. Dar nu te-au mințit, a insistat ea, nu ți-au furat dreptul de a-ți cunoaște adevărata identitate? Ba da, am confirmat și am fost furioasă pentru asta, dar am realizat că și ei sunt umani, imperfecți, speriați, au greșit din dragoste, nu din răutate. Și când am înțeles asta, când am văzut și propria mea imperfecțiune, am putut să iert. După prelegere, femeia a venit la mine.
Mulțumesc, mi-a șoptit. Poate că nu sunt pregătită să iert încă, dar ai plantat o sămânță. Poate într-o zi voi putea. Fiecare persoană are propriul ei ritm, i-am scos. Nu te forța să ierți până nu ești pregătită, dar când va veni timpul, vei simți eliberarea pe care ți-o aduce. Viața mea acum este bogată într-un mod pe care nu l-aș fi imaginat niciodată. Am 2 familii, 3 de fapt dacă includ pe cei din familia lui Andrei, am o soră, Andra, cu care vorbesc aproape zilnic, am bunici noi care mă îmbrățișează cu căldură de fiecare dată când îi vizitez, am părinți care au învățat să fie vulnerabili, să recunoască greșelile lor, să construiască o relație nouă bazată pe onestitate. Mai important, am găsit un scop. Munca mea cu mame tinere, cu părinți adoptivi, cu copii adoptați a devenit vocația mea. Fiecare persoană pe care o ajut, fiecare familie pe care o ghidez spre o adopție onestă și deschisă, este o vindecare pentru rana mea. Într-o seară, stăteam pe terasa casei privind apusul. Mama, femeia care m-a crescut, a venit și s-a așezat lângă mine. "La ce te gândești?" m-a întrebat ea. "La cât de mult s-au schimbat lucrurile," am răspuns. "La cum secretul, care aproape ne-a distrus, a devenit podul care ne-a unit într-un mod mai profund." Ea a luat-o mâna. "Îmi pare rău că te-am făcut să suferi. Dacă aș putea să mă întorc în timp, aș face lucrurile diferit. Ți-aș spune adevărul de la început." "Știu," am spus eu strângându-i mâna, "dar poate că așa trebuia să fie. Poate că aveam nevoie de acea durere pentru a deveni cine sunt acum. Poate că totul se întâmplă cu un motiv." "Crezi asta cu adevărat?" m-a întrebat ea. "Da," am răspuns, și era adevărat. Cred că fiecare durere, fiecare lacrimă, fiecare moment de furie au fost parte dintr-o călătorie mai mare. M-au modelat, m-au făcut mai puternice, m-au învățat să transform suferința în ceva frumos. Am stat acolo în tăcere, privind cum soarele dispare după orizont, pictând cerul în nuanțe de portocaliu și roz. Era pace în acea tăcere, o pace pe care nu o mai simțisem de mult timp. În acea seară am realizat că am ajuns la destinație, nu la un final, pentru că povestea continuă mereu, ci la un punct de echilibru, de acceptare, de pace. Secretul ascuns, care aproape mi-a distrus lumea, a devenit fundația pe care am construit o viață nouă, mai autentică, mai plină de sens. Am învățat că identitatea nu este ceva fix, ceva dat, este ceva fluid, ceva pe care îl construim zi de zi prin alegerile noastre, prin modul în care răspundem la provocările vieții, prin dragostea pe care o oferim și o primim. Am învățat că familia nu este doar sânge, este dragoste, prezență, alegere. Sunt norocoasă pentru că am avut mai multe familii, cea care m-a adus pe lume, cea care m-a crescut, cea care m-a regăsit. Fiecare a contribuit la cine sunt eu astăzi. Și cel mai important, am învățat că adevărul, oricât de dureros, este întotdeauna mai bine decât minciuna, pentru că numai în adevăr putem găsi libertatea reală, vindecarea reală, pacea reală. Secretul ascuns, care aproape mi-a distrus viața, a devenit cel mai mare dar al meu. M-a învățat cine sunt cu adevărat, dincolo de etichete și așteptări, m-a învățat să iubesc mai profund, să iert mai complet, să trăiesc mai autentic. Viața mea nu a mai fost niciodată la fel după acea zi de aprilie când am găsit cutia în pod. Dar acum știu că schimbarea nu a fost o tragedie, a fost o transformare dureroasă, da, dar necesară, o transformare care m-a adus acolo unde trebuia să fiu. Și când mă uit în oglindă acum, văd toate fațetele mele, fiica Mariei, fiica părinților care m-au crescut, nepoata lui Andrei, sora Andrei, ajutorul pentru alte familii. Văd o femeie întreagă, complexă, puternică. Viața mea nu a mai fost niciodată la fel, dar măcar e viața mea, clădită pe adevăr, nu pe un secret ascuns.